a treia zi era concertul de Crăciun de la Cluj. Atunci am sunat și am zis, nu știu ce să fac. Da. Și ții minte că mi-ai spus că tu ai numai grijă de tine, că noi vedem, ne descurcăm noi. Da, așa că aș fi preferat să anunțăm retragerea altcuiva din altă trupă, dar... Hey, jingle bells, jingle bells. Simțeam așa cum se desface creierul. Probabil ați observat că Tibi a apărut în mai puține materiale video în ultima perioadă. Asta pentru că a fost în dificultate de a fi la filmări împreună cu echipa. Și toată povestea asta a început în data de 20 decembrie, când am primit un telefon de la el și mi-a zis: Adi, sunt la spital, sunt la urgențe, cred că s-ar putea să nu pot să cânt la concert, care era în 2 zile, organizat deja de 3 luni de zile cu echipă de peste 20 de oameni. M-ai sunat, a fost telefonul ăla în seara de 20 și mi-ai zis că Adi, sunt la spital. Păi da, eram la spital, apăruse o situație foarte gravă la momentul respectiv și a treia zi era concertul de Crăciun de la Cluj. Atunci am sunat și am zis, nu știu ce să fac. Da. Și ții minte că mi-ai spus că tu ai numai grijă de tine, că noi vedem, ne descurcăm noi. Da. Și am mai stat și am zis, nu se poate, cum să mă duc să cânt concertul, toate aranjamentele erau făcute, totul era făcut cu locul meu în concertul respectiv. Dacă eu n-aș fi mers, ar fi fost foarte greu pentru toată lumea să preia în așa scurt timp toate lucrurile. Atunci m-am dus și am spus medicului de gardă, eu vreau să plec, eu trebuie să mă duc, trebuie să mă externez, să mă duc să fac concertul. Nu se poate. Zic, păi trebuie. Păi că nu pot să vă las. Zic, păi că semnez că ies pe proprie răspundere. Și păi așa da. Zic, da, veniți înapoi. Zic, bine, mâine dimineață sunt înapoi. Și am plecat, am ajuns la concert. Le-am spus, zic că îi rog colegilor, că îi rog să mă lase să stau pe margine, cum stăteam toți 4 pe scenă, să stau în apropiere de cortină. Am zis, în caz că mi se face rău sau ceva, să pot să ies ușor afară. N-a fost cazul. Știu că tu erai răcit, așa? Și tu erai răcit. Singurul care putea să cânte eram eu. erai tu, nu el. Și tu erai răcit. Tu erai pe final. Eram mai bine, eram un pic mai bine pe revenire. El era singurul care a fost în spital și în moment putea să cânte, dar era singurul care avea voce. Avea probleme la voce. Ai primit beuri, așa? Nu știu ce am primit de toate acolo, da. Deci nu a fost o experiență unică. A fost o experiență unică pentru că am început și pe la a 4-a piesă am simțit că n-a fost o idee bună. Și pe la a 6-a, 7-a am zis, hai că poate totuși, și când știam că mai sunt vreo 3-4 piese, am zis, să știi că reușesc până la final. Și am ajuns până la final, a fost bine, țin minte că am ieșit în hall și deja simțeam că gata. A fost momentul ăla în care ai pus arta și muzica și lucru în favoarea, înaintea sănătății tale. Și da. Multă lume nu știe, nici cei care au fost prezenți la concert, că noi cu o oră înainte de a începe concertul nu știam dacă Tibi o să fie cu noi sau nu. Băieții erau într-o stare de stres, deci nu știau dacă vor cânta în 3 sau dacă Tibi o să reușească să fie alături de noi. Sau se anulează concertul. Deci presiunea care a fost chiar cu o oră înainte de începerea concertului a fost imensă. Da, asta pentru că erau foarte multe lucruri studiate, clarificate cu 3 luni înainte, gândite și așa mai departe și cumva cu o oră înainte sau 2 ore și cu o zi e extrem de puțin. Și cu o săptămână. Adică, sunt niște lucruri pe care te bazezi și imediat cu o oră înainte de concert zici, s-ar putea să începeți în 3. Da, asta a fost o decizie pe care eu a trebuit să o iau, dacă mai ținem sau nu concertul ăsta. Dar am avut pe voi 3 care ați zis că facem imposibilul și până la urmă preluăm părțile lui Tibi, indiferent ce ar fi, și v-ați pus pe treabă și alea 2 zile, pe lângă emoțiile de concert normal și pregătiri și așa mai departe, ați băgat un rearanjament într-o stat de urgență. Și da, trebuie să vă mulțumesc și să-i laud un pic, că în 2 zile practic au refăcut un repertoriu de 2 ore și erau pregătiți în 2 variante.
la un concert în două variante. Deci, Aveam două concerte Era în numai buzunar. Switch. Și Switch a fost Tibi, până la urmă a venit. bineînțeles că A fost on. era mult mai stabil aranjamentul de 4 persoane și a fost fantastic că Tibi a putut să vină. Și ca Da, să îi mulțumim și noi și apreciem foarte mult că au făcut efortul ăsta. Da. Deși acum stai gândindu-te în spate, A fost cu risc. a fost cu risc și e foarte important să spui sănătate pe primul loc. Că dacă nu ești ok, Nu mai poți să sănătos, faci. Degeaba le ai pe toate degeaba dacă n-ai ai sănătate. succes, faimă, bani și așa mai departe. Da, nu știu cât înțelege lumea de fapt, că noi mai trebuie să mai explicăm puțin așa cam ce se întâmplă, că înainte de ce văd ei așa pe ecranele telefoanelor sau în concertele noastre, e foarte multă muncă acolo în spate și foarte mult efort susținut, pe lângă cântat. Și cântatul e un efort destul de mare. Cântatul e doar 10%. Pe lângă asta, e un regim de viață dificil. Sunt nopți pierdute, deplasări foarte multe, repetiții, multe ședințe, organizări. Și e foarte greu să o duci așa sănătos fiind, adică gen fără să ai nicio problemă. E foarte greu să reziști în viață. Tu oricum trebuie să transmiți, pentru că asta faci, asta îți place, de asta ești pe scenă și oamenii așteaptă de la tine să primească. Și tu dacă ai o problemă interioară, e mult mai dificil să transmiți treaba asta, să transmiți sentimentul și emoția, când până la urmă e vorba de emoție. Și noi am avut emoție, stăteam înainte cu 5 minute să înceapă concertul, Tibi nu era nicăieri și la un moment dat s-a deschis ușa de lângă scenă și a apărut Tibi în sală. În secunda aia toți am simțit așa o ușurare, am răsuflat ușurați. După concertul de Crăciun au început pregătirile pentru turneul de primăvară. Turneul de primăvară era organizat din punct de vedere al materialelor, era organizat din punct de vedere al aranjamentelor, dar intram practic în perioada de studiu și aici au fost niște decizii de luat împreună cu toată echipa, în special raportat la starea ta de sănătate. Tu te-ai simțit mai bine în ianuarie și Da, puțin mai bine, dar puțin mai bine și ți-ai dorit foarte, foarte mult să fii cu noi în turneul ăsta. Turneu care până la urmă s-a întâmplat și a culminat cu Sala Radio, da, cu un concert care a ieșit foarte frumos la Sala Radio. foarte, chiar este o amintire superbă. Ultimul meu concert cu Ad Libitum este... Nu se știe. Mă rog, până în momentul Ultimul de față, din primăvară. Ultimul de anul ăsta, hai să zicem așa. Ultimul de anul acesta a fost o experiență fantastică și acolo am simțit cea mai puternică emoție, da, despre tot ce înseamnă. Și tot ce a însemnat. Tot ce a însemnat, dar toți anii ăștia în care am pornit la drumul ăsta neștiind practic nimic despre ce vrem să facem, decât că ne dorim să facem, ne dorim să cântăm, ne place să cântăm împreună și vrem ca muzica noastră să ajungă la cât mai multă lume. Dragii mei, trebuie să vă anunț că din motive de sănătate trebuie să mă retrag din proiectul Ad Libitum Voices. Situația actuală de sănătate, care este puțin mai gravă decât credeam la sfârșitul anului 2024, face în așa fel încât nu mai pot continua activitatea nici în concerte, nici cea de zi cu zi împreună cu Ad Libitum Voices, deoarece condițiile de lucru și regimul de muncă sunt prea solicitante pentru mine în situația actuală. Dar ce vreau să vă spun este că mai mult de 10 ani am fost cu sufletul în acest proiect și că eu cred foarte mult în continuare în acest proiect și eu cred că băieții se vor descurca extraordinar de bine de aici înainte și vă invit să îi urmăriți în continuare. Vor fi multe materiale și pe rețele, vor fi multe concerte, în unele dintre ele mă veți vedea pe mine în continuare, din concertele în care deja am participat. De asemenea, vor fi multe materiale doar cu ei trei și pe această cale vreau să le doresc mult succes
de aici înainte, ca și până acum, și să fac acest proiect să ajungă până acolo unde ne-am dorit noi dintotdeauna să ajungă. Iar vouă vă mulțumesc pentru toți acești ani în care mi-ați fost și ne-ați fost nouă aproape, ne-ați susținut, ne-ați dat dragostea voastră, a contat și contează foarte mult pentru noi, pentru mine personal, și vă mulțumesc. Știu că mulți dintre voi ne scrieți sau ne sunați pentru evenimente private sau concerte. Vreau să vă asigur că activitatea noastră merge înainte în formulă de 3. Calendarul este confirmat, toate evenimentele deja stabilite vor fi onorate, iar eu rămân aici pentru toți cei care doresc și pe viitor să ne aibă aproape la momentele lor speciale. Vreau să vă aduc aminte când m-ai dus pentru prima dată în trupă. Când am cântat pe hol la Zlatna, cel a fost... Eu am zis că... Hai, Tibi, perspectiva ta o vrem. Spune din perspectiva ta, te rog. Deci Vlad era proaspăt venit în trupa Libidum Voices, primul lui concert împreună cu noi. Cântam pe un coridor, în fine, nu contează de ce, dar așa a fost. Erau câteva scaune puse, noi eram așa pe coridor. Pe casa scării. Pe casa scării a fost practic concertul. Și am zis, nimic, aici este. Și înainte să începem, se uită Vlad la mine și zice, băi, eu nu pot să cânt. Și am zis, cum nu pot să cânt? Nu pot să cânt. Zic, cum adică? Nu pot. Și am zis, aoleu. Zic, nu, ce-am făcut? Le zic, nici nu le zic. Zic, gata, hai că poți stai că e bine. Nu, că nu pot. Zic, ia microfonul meu. I-am dat, am făcut schimb, nu era microfonul problema. Bun, au început, o cântat, așa au fost cum au fost. Zic, Doamne Dumnezeu, zic, a fost mare greșeală că l-am adus în trupă. Zic, vai, nu-i nimic, lasă că acum vedem ce facem. Concertul următor, nu mai știu unde eram, după vreo săptămână, ceva, iară ne pregătim, Nu pot să cânt. Eu în general Zic, mă iară? pe turneu, tot așa. Da, știu, dar primele 3-4 concerte au fost nu pot să cânt și pe m-am liniștit și am zis, bine, nu pot să După 7-8 ani, tot aceeași frază. pot să cânte. Asta e Că situația. nu poate să cânte, da. Trebuie să-i mulțumesc lui Tibi că m-a chemat în trupă și de atunci am aceeași senzație că nu pot să cânt. Totuși pot să cânt în continuare. Da, urmează să avem turneu poate și în America și în Canada, deci probabil că nu o să pot să Nici cânt. acolo nu o să pot să cânt. Dar o să-l încerc. sune pe Tibi. Tibi, Ba da. crezi că nu poți să cânti. Deci, vă zic eu, poate să cânte, ca să nu se înțeleagă greșit, ok? Veniți la concert că o să cânte, promit eu. Hai. No, sunt tot felul de experiențe pe care le-am trăit în concertele noastre de peste granițe și mai ales în România. Și că aici așa, privind în spate, poți să faci retrospectiva, că uite, de la scările din Zlatna, totuși, am ajuns sala să cântăm la Palatului. Londra și la Veneția și la... Și la sala Palatului. Dar aveți multe povești. Aveți multe povești. Eu tot multe bumpuri. timpul o să țin minte cum dormeam la studio, la Adi, acolo la HHH, cum dormeam pe rând, noaptea, după ce venisem de la ceva concert, nu știu, de la Iași sau de Și a unde. doua zi aveam de cântat. Și a doua zi aveam concert. Da. Și noaptea noi trăgeam în studio Da. și dormeam pe rând, așa, o oră dormeai tu, o oră Să dormea știi că eu cu Vlad am reușit să dormim deodată și ne-a trezit femeia de servici și stăteam cap în cap, așa, unul pe partea, unul pe cealaltă. cu mătura mopul, pe la fața mop, noastră, da. acolo, înțelegi? Da, Deci, eu țin minte că m-am trezit pe la 3:30, că acum trebuie eu să trag și nu înțelegeam. Și m-am dus la microfon, îmi părea vocea rău de tot. S-a zis, asta e, că ăsta e sunetul, că ne trebuie așa, să fie așa mai... Și eram, că nu pot, că mor. Aia e una dintre amintirile bune, dar amintirea mea preferată este când am mers la Magic FM să cântăm colinde și am dormit de la 11 la 3. Da. Mai țineți minte? Am plecat din Târgu Din Mureș. Târgu Mureș. Și la 3 am plecat din Târgu Mureș și am ajuns la 7:30, 8 Timi în Trampă. București. Da, și am intrat direct în studio și dă-i colinde fresh la 7:30 dimineața, după un condus de o noapte întreagă, eram hey, jingle bells, jingle bells. Simțeam așa cum se desface creierul. Dacă aș fi preferat să anunțăm retragerea altcuiva din altă trupă, dar... Din păcate, nu. Să știi că și atunci când trebuia să mergem în Veneția, ne-am oprit 3 zile în Frankfurt. Atunci de-am făcut concert în hotel. În hotel. În hotel, da. Era iarnă, trebuia să ajungem și n-am mai ajuns, că am rămas în Frankfurt. Da, a fost aeroportul blocat complet din cauza zăpezii. 3 zile, în fiecare zi am mers în aeroport, am refăcut
procedură și într-un final am filmat într-o sală de conferințe a hotelului. Da, și nu vrem Pentru să ne concertul aducem aminte. din Adică Torino. vrem să ne aducem aminte cu telefonul, cu laptopul pus. Wow. Da, a fost interesant, a fost o experiență. Dar cel mai mult mi-a plăcut că ne-am urcat în autobuz, știi, tot era pregătit, ne-am urcat în autobuz și am ajuns la avion și avionul era închis. Și ne-am uitat la avion și ne-am întors înapoi și haideți să mai stăm în Frankfurt. Sau că s-a blocat Vlad în baie la Bruxelles. Mă rog, dar auzi, vă aduceți aminte că am avut 2 concerte în aceeași seară la Sala Palatului? Și la sala Și tronului. Sala Tronului. Cumva în aceeași Da, locație. da. Deci, Acolo s-a alergat frumos dintr-o parte în cealaltă. microfoanele în spate, cu lavalierele. S-au setat microfoanele pe drum înspre Sala Tronului. Am niște filmări interesante de atunci cu voi toți. Sper că Da. nu schimbându-ne. Sculele. Că Nu. tu ești Alergând pe stradă Alergând pe stradă cu echipamentul dintr-o parte în trenuleț. alta. Exact, da. Tibi, o să-ți fie dor de greutățile acestor echipamente. De aici înainte, Ad libitum Voices va rămâne în formula de 3, și anume Sergiu, Cristi și Vlad. Țin pe această cale să anunț că locul lui Tibi nu va fi ocupat de altcineva. Ad libitum va rămâne doar în formulă de 3 și dacă pe viitor Tibi va putea fi alături de noi, noi îl așteptăm cu cel mai mare drag. Vă mulțumesc! Noi vom aduce bucurie și emoție prin muzică, așa cum am făcut-o și până acum, că am fost în 4, că vom fi în 3. Locul lui Tibi, locul tău e aici, știi asta. Faci parte din echipă și vei face parte din echipă în continuare, în sufletul nostru și în sufletul proiectului, practic. Kimosabi. Te așteptăm. Mulțumesc, vă mulțumesc foarte mult! Dragilor, noi vă mulțumim din suflet pentru sprijinul și pentru iubirea voastră. Ad libitum Voices înseamnă familie. Noi între noi și voi alături de noi. Continuați să fiți aproape, urmează multe proiecte foarte interesante. Până atunci v-am țucat și v-am cuprins. Mua!